Salutare tuturor! Bine ați venit pe canalul nostru! Dacă vreți să înțelegeți mai bine aceste tipologii și să învățați cum să vă protejați echilibrul emoțional, dați-ne un like, abonați-vă și activați clopoțelul ca să nu pierdeți niciun capitol din seria noastră. Haideți să începem! Definirea sinelui în psihologia jungiană în viziunea lui Carl Jung, sinele, self, reprezintă structura centrală și totalizantă a psihicului, un principiu de organizare care cuprinde atât conștientul cât și inconștientul. Sinele nu este numai acea parte luminoasă pe care o afișăm în societate, persoana, ci include și dimensiunile ascunse, umbre, dorințe reprimate, tendințe primitive. Individuația, procesul de maturizare psihică, începe odată cu orientarea către această totalitate spre integrarea tuturor aspectelor noastre interioare. Ping 2. Conștient versus inconștient, echilibru și tensiuni. Conștientul reprezintă realitatea la care avem acces direct, gânduri, emoții, atitudini pe care le recunoaștem. Inconștientul personal cuprinde amintiri uitate, complexe emoționale nerezolvate, conținut reprimat. Inconștientul colectiv, terenul arhetipurilor, imagini primordiale și modele de comportament moștenite din experiența umanității. Tensiunea, sănătoasă între conștient și inconștient, generează creativitate și dezvoltare. Lipsa contactului cu inconștientul poate duce la rigiditate și stereotipuri de reacție. Supraîncărcarea conștientului cu conținut inconștient netratat poate genera nevroze și anxietate. 3. Autocunoașterea ca temelie a rezilienței. Pentru a nu te mai lăsa dominat de criticile ori așteptările altora, primul pas este să-ți aduni informații despre valori fundamentale, ce contează cu adevărat în viața ta, integritate, libertate, contribuție socială, etc. Nevoi emoționale, siguranță, apartenență, recunoaștere, autonomie, limite personale, cât de multă intimitate, timp sau implicare socială poți oferi fără să-ți consumi resursele psihice. Conștientizarea acestora creează un punct de reper interior. Fiecare decizie socială sau răspuns emoțional poate fi raportat la harta ta de valori, nu la impulsurile exterioare. 4. Stabilirea centrului psihic. Imaginează-ți că sufletul este un vas cu mai multe compartimente. Dacă presiunile din exterior, critici, presiune de grup, manipulări subtile, trec nefiltrate, apa cedării se revarsă dincolo de margini. Un centru solid funcționează ca un filtru intern, exercițiu de reflexie. Înainte să răspunzi, la un atac verbal întreabă-te cât de mult din ceea ce spune această persoană reflectă realitatea mea interioară. Jurnalul autentic. Notează lunar 3 situații în care ai simțit presiune socială și cum ai reacționat. Observă tiparele, ce anume activau nesiguranța ta și cum ai putea răspunde diferit. Cultivând astfel de filtre, minimizezi riscul de a reacționa automat și îți crești stabilitatea emoțională. 5. De la reacție la alegere conștientă, detașarea interioară nu înseamnă indiferență, ci libertatea de a alege răspunsul și de a negocia realitatea în termeni proprii. Respirație conștientă, un moment de pauză între stimul și reacție, care îți permite să accesezi centrul psihic și să-ți verifici valorile. Dialog interior. Întreabă-te ce vreau eu să simt și să exprim acum. Astfel, înlocuiești impulsul exterior cu intenția proprie. 6. Beneficiile asumării propriei realități. Reducerea anxietății sociale. Când știi cine ești, opiniile străine își pierd forța destabilizatoare. Creșterea încrederii în sine. Autonomia deciziilor întărește sentimentul de competență, claritate în relații, stabilești limite sănătoase și comunici asertiv, prin aprofundarea fiecărei componente, de la conceptul de sine până la tehnici simple de reflexie, te îndrepți către un psihic mai rezilient, capabil să facă față oricărei presiuni exterioare, fără a-și pierde identitatea și echilibrul.
Identificarea și dezamorsarea proiecțiilor 2.1. Ce este proiecția în terminologia jungiană? Proiecția, așa cum o definește Jung, este mecanismul psihic prin care transferăm asupra altora sentimente, dorințe sau trăiri pe care nu le acceptăm în noi înșine. Astfel, un impuls interior devine realitate externă. Ceea ce vedem în ceilalți nu este întotdeauna decât o oglindă a propriei noastre lumi interioare. 2. Mecanismele subtile ale proiecției. Proiecția pozitivă. Atribuim altei persoane calități pe care ne dorim să le avem. Ex. Admirăm un coleg pentru fermitate, deși în realitate ne temem să ne exprimăm opinia. Proiecția negativă. Constatăm la alții defecte pe care le negăm în noi. Ex. Considerăm pe cineva necinstit, când propria noastră teamă de a greși ascunde un comportament neetic. Prin aceste mecanisme, inconștientul ne protejează de disonanța cognitivă, dar în același timp ne împiedică să ne dezvoltăm autentic. 2.3. Cum ne afectează proiecțiile, relațiile sociale? Ciclu de vinovăție-învinovățire. Acuzăm partenerul pentru ceea ce ne provoacă nouă disconfort, punându-l în defensivă și escaladând conflictul. Clișee și stereotipuri. Ne închidem în etichete, ei sunt așa, ei gândesc altfel, evitând să vedem complexitatea fiecărei situații. Autoreflexie blocată. Când totul pare vina celorlalți, refuzăm să ne uităm înăuntru, perpetuând aceleași modele de reacție. Și 4. Pași pentru conștientizarea proiecțiilor. Momentul de decelerare. Înainte de a răspunde advers sau a judeca, oprește-te un minut. Observă senzațiile corpului. Unde apare tensiunea? Ce emoție predomină? Întrebări cheie. Ce simt cu adevărat acum? Există vreun motiv să cred că pot avea și eu această trăire? Notarea experiențelor în jurnal. Descrie situația, reacția ta și posibila origine internă. O amintire, o teamă, o dorință. Punct 5. Tehnici de dezamorsare a proiecțiilor, reîncadrare empatică. Încearcă să pui întrebarea, ce se întâmplă cu mine când aud, văd asta, la celălalt? Apoi transpun-o într-un punct de vedere blând. Poate și eu mă simt nesigură când... Dialog interior ghidat. Imaginează-ți un dialog între partea care proiectează și partea care este proiectată. Notează-l pe hârtie pentru a lua distanță. Tehnica oglindii. Stai față în față cu o oglindă și repetă-ți. Recunosc în mine ceea ce simt față de ceilalți. Te ajută să aduci conținutul în câmpul conștiinței. 6. Exerciții practice. Exercițiul celor 3. O observă când ai o reacție puternică. Opresc impulsul de a acuza. Respira adânc de 3 ori. Oglindește, îmi aparține acest sentiment? Jurnalul proiecțiilor zilnic notează cel puțin o situație în care ai simțit impulsul de a da vina pe altcineva și scrie ce ai putut proiecta. Întâlnire de reflecție. Discută cu un prieten de încredere despre o situație conflictuală și cere-i să îți oglindească ce te-a deranjat la el, punând accent pe ce ți-ai proiectat tu. 2.7. Beneficii ale practicii conștientizării. Proiecțiilor, reducerea conflictelor inutile, prin asumarea responsabilității emoționale, profundizarea relațiilor pentru că vezi adevărul celuilalt, nu umbrele tale, creșterea maturității interioare, prin transformarea conținutului inconștient în resursă de dezvoltare, prin aplicarea consecventă a acestor pași și tehnici, vei descoperi cât de multă energie eliberezi atunci când nu mai lași proiecțiile să-ți dicteze percepțiile și reacțiile, iar relațiile tale vor câștiga în sinceritate și armonie. Confruntarea umbrei și integrarea ei 3.1. Definirea umbrei în terminologia jungiană, umbra, în psihologia lui Jung, reprezintă partea din inconștient unde se ascund impulsurile, emoțiile și trăsăturile pe care le respingem sau le negăm înăuntrul nostru. Ea conține tot ceea ce considerăm rușinos, inadecvat sau periculos, de la furie și invidie până la dorințe pe care ne este frică să ni le asumăm. Jung arată că umbrei îi este destinată o energie psihică imensă,
Iar dacă o ignorăm, aceasta continuă să ne influențeze viața din umbră, declanșând reacții automate și destructive. 2. Semnele manifestării umbră în viața cotidiană. Proiecții exagerate. Reacționăm excesiv la anumite comportamente ale altora pentru că ele oglindesc conținuturi personale nerecunoscute. Comportamente contradictorii. Facem lucruri în deplină contradicție cu valorile pe care le proclamăm. Vorbesc despre compasiune, dar acționez cu ostilitate. Gânduri intruzive și vinovăție. Avem mustrări de conștiință pompite, artificial de standarde interne rigide, care nu ne permit să acceptăm greșeala. Visuri recurente, simboluri negre, fantome, prăpăstii, toate încercând să-și facă loc în câmpul conștient. 3. Conștientizarea și acceptarea umbrei. Observarea tiparelor. Notează-ți situațiile în care te-ai simțit copleșit de o emoție neplăcută și întreabă-te ce ți-ar fi rușine să recunoști despre tine în acele momente. Dialogul cu umbra folosește tehnica scaunelor din Gestalt. Așează 2 scaune, unul pentru sinele conștient și unul pentru umbra ta, și dialoghează între ele, întrebându-le ce își doresc. Scrisul automat în timpul unei sesiuni de 10-15 minute scrie fără oprire tot ce îți trece prin minte când te gândești la trăsăturile nedorite. Nu judeca textul, lasă umbrele să se exprime. 4. Tehnici de integrare a umbrei, reîncadrare compasională. În loc să respingi ce apare, încearcă să vezi umbra ca pe un mesager. Ce încearcă această teamă să-mi spună? Expresie creativă: transforma emoția umbrală în artă, desen, pictură sau poezie. Actul creativ eliberează tensiunea și oferă o punte între inconștient și conștient. Practica mindfulness. Observă impulsurile umbrale când apar, senzația de furie, impulsul de a fugi, gândul de vinovăție, fără a le reprima. Exersează să le lași să treacă ca niște nori pe cerul conștientului. Dialog terapeutic ghidat, în terapie sau cu un mentor de dezvoltare personală, lucrează prin tehnici de tip imago sau dialog intern pentru a negocia cu umbrele tale și a le integra conștient. 5. Exerciții practice. Jurnalul umbrelor. În fiecare seară, notează un episod în care ai reacționat impulsiv și regândește-l din perspectiva umbrei. Eu, care teamă, frustrare, încercam să ascund. Scena oglindă. Stai în fața unei oglinzi și, privind-te în ochi, rostește scurt: te văd, umbrelă. Apoi descrie în gând ce simți. Metoda îmbrățișării. Când apare o emoție intensă, puneți mâinile pe inimă și gândește-te: îți mulțumesc, umbrelă, pentru semnal. Acest act simbolic de acceptare reduce anxietatea. 3.6. Beneficiile confruntării umbrei: eliberare de energiile automate. Energia psihică blocată în reprimare devine disponibilă pentru creativitate și motivație constructivă. Autenticitate sporită. Prin integrarea tuturor părților tale, nu mai proiectezi identități false, iar relațiile devin mai profunde. Echilibru emoțional. Renunți la reacții violente sau evazive, învățând să reacționezi cu claritate și compasiune. Dezvoltare personală accelerată. Ceea ce odinioară era sursă de suferință, devine motor de transformare și creștere. Prin acest proces de observare, dialog și integrare, umbra își pierde semnificația de dușman interior și devine un aliat esențial în calea către echilibru și individuație. Parcurgând pașii de mai sus, vei descoperi resurse interioare ascunse și vei putea trăi cu o mai mare libertate și autenticitate. Stabilirea și apărarea granițelor psihice 4.1. Conceptul de granițe psihice în perspectiva jungiană. În psihologia jungiană, granițele psihice reprezintă frontierele dintre sine și celelalte structuri interioare, persona, umbra, anima, animus, sau dintre sine și lumea exterioară. Aceste limite definesc ce permitem să pătrundă în câmpul nostru conștient.
gânduri, emoții, opinii și ce respingem pentru a ne proteja echilibrul. Jung vede granițele ca elemente dinamice, prea rigide și ne îndepărtează de ceilalți, prea permeabile și ne pierdem conturul identitar. 4.2. Tipuri de granițe psihice rigide. Izolare. Resping aproape orice intrare. Persoanele cu granițe rigide pot părea reci, inflexibile, se izolează afectiv. Permeabile, difuze, poate orice pătrunde, se confundă cu emoțiile celorlalți, luând în sine vinovății sau judecăți pe care nu le aparțin. Sănătoase, flexibile. Permit dialog și schimb, dar cu filtre conștiente. Te proteja eficient fără a tăia relația. 4.3. Rolul granițelor în relațiile interpersonale. Claritate în comunicare, când știi unde te oprești tu și unde începe celălalt, mesajele tale ajung fără zgomot interpretativ. Respect, reciproc. Ceilalți învață ce îți este acceptabil și ce nu, evitându-se depășirile de limite care generează resentimente. Echilibru emoțional. Granițele sănătoase te feresc de contagiunea emoțională, preluarea angoaselor, frustrărilor sau entuziasmelor necontrolate din jur. 4. Identificarea propriilor granițe. Jurnalul limitelor. Notează timp de o săptămână 3 situații în care ai simțit disconfort sau invadare, o critică nefericită, un gest prea intim, o presiune excesivă. Harta relațiilor. Desenează cercuri concentrice, tu în centru, apoi familie, prieteni, colegi, străini. Observă unde linia dintre cercuri pare nedefinită. Exercițiu de rol. Imaginează-ți că ești un gardian al propriului spațiu interior, ce ai lăsat să treacă și ce ai opri. 4.5. Tehnici de stabilire și apărare a granițelor. Asertivitate conștientă. Formula: eu simt când tu și-mi doresc. Eu mă simt blocat când ridici tonul și-mi doresc să discutăm calm. Scriptarea dialogului înainte de o conversație dificilă. Scrieți punctele cheie și modul în care vrei să le transmiți, ca un scenariu. Tehnica stop și reflectă. La nevoie, spuneți stop și numără în gând până la 3 pentru a-ți activa centrul psihic înainte de a răspunde. Tehnica parcelarea timpului. Stabilește intervale clare pentru dedicațiile altora, apeluri, întâlniri, apoi revii la timpul tău, fără vinovăție. Comunicația non-violentă, CNV, evită acuzațiile, tu mereu. Pune accent pe observații, sentimente și nevoi proprii. 4.6. Exerciții practice, plicul invizibil. Imaginează un plic transparent în jurul tău. Ori de câte ori simți invadare, strânge-l etanș cu mâinile și spune mental: acesta este spațiul meu. Jurnalul asertivității. În fiecare seară scrie un moment în care ți-ai exprimat o limită și cum a fost primită. Observă ce funcționează și ce ai adapta data viitoare. Provocarea: nu pot și aleg. Timp de 3 zile, de câte ori cineva îți cere un favor inadecvat, răspunde ferm: nu pot face asta acum, aleg să-mi protejez timpul pentru... 4.7. Beneficiile apărării granițelor psihice. Protecție împotriva stresului cronic. Limitele sănătoase reduc supraîncărcarea emoțională și fizică. Creșterea respectului de sine, capacitatea de a spune nu când e nevoie, întărește sentimentul de valoare personală. Îmbunătățirea relațiilor. Ceilalți învață ce te ajută și ce nu, ceea ce dezvoltă empatia reciprocă. Autonomie emoțională. Devenind stăpân pe propriul spațiu interior, nu mai depinzi de aprobarea sau bunăvoința altora. Prin consolidarea granițelor psihice, vei dobândi echilibrul necesar pentru a naviga cu încredere și autenticitate prin orice interacțiune socială, protejându-ți sinele de perturbări inutile. Echilibrarea arhetipurilor interioare. 5.1.
Definirea arhetipurilor în psihologia jungiană. Arhetipurile sunt structuri psihice primordiale, imagini colective moștenite care îi ghidează pe oameni dincolo de experiența personală. Ele sunt forme pure, eroul, umbra, înțeleptul, mama, anima și animus. Arhetipuri care pulsează în inconștientul colectiv și modelează comportamente, vise și fantasme. Punct 2. Principalele arhetipuri și influența lor. Eroul caută provocarea și victorie. În echilibru inspiră curaj, în exces devine agresiv. Înțeleptul oferă perspectivă și sfat interior. Când domină, poate duce la detașare excesivă. Mama reprezintă grijă și protecție. Când e dezechilibrat, alimentează dependența. Anima, animus, imaginea opusului de gen interior. În armonie aduce creativitate, în dezechilibru confuzie. Identitară, tricksterul, provoacă schimbare prin glumă și paradox. Când scapă de sub control, generează haos. 5.3. Dezechilibre și consecințe. Un arhetip dominant fără contrapondere produce erou bulversat, hipercompetiție, rivalitate violentă, înțelept surmenat, retragere excesivă, dificultăți în acțiune, mama sufocantă, atașament excesiv, pierderea autonomiei, anima, animus, blocat, frici de relaționare, conflicte de rol, dezechilibrul între forțele arhetipale duce la crize existențiale, pierdere de sens și reacții disproporționate în fața vieții. 4. Conștientizarea arhetipurilor personale. Jurnalul viselor înregistrează simbolurile recurente și identifică arhetipurile predominante. Reflectarea tiparelor. Observă-ți tendințele comportamentale. Cum reacționezi în criză? În cine te inspiri? Harta arhetipală trasează pe o foaie cele 6 arhetipuri și marchează-ți nivelul de influență, de la 0 la 10. 5.5. Tehnici de echilibrare. Dialog interior arhetipal. Concentrează-te pe un arhetip subreprezentat și pune-i întrebări. Cum mai putea susține azi? Exerciții imaginale. Vizualizează un cerc în care fiecare arhetip are un loc. Deplasează-te simbolic către spațiul celui care lipsește. Role-playing creativ. Joacă scenarii în care acționezi din perspectiva arhetipului opus celui dominant. Înțeleptul devine erou. Psișse, exerciții practice, scena teatrală, repetă un monolog scurt din rolul arhetipului pe care vrei să-l consolidezi. Tabloul echilibrului creează un colaj de imagini, reale sau decupaje, care reprezintă fiecare arhetip și lipește-l într-un dreptunghi împărțit în 6. Respirație ghidată. Inspiră adânc, spunând mental numele arhetipului subdominant și expiră eliberând tensiunea din arhetipul excesiv. 5.7. Beneficiile echilibrării arhetipurilor. Flexibilitate psihică, adaptare rapidă la circumstanțe, diverse creativitate și inovare, acces simultan la forța eroului și înțelepciunea înțeleptului, relaționare sănătoasă, armonie între autonomie și grijă față de ceilalți, stabilitate emoțională, reducerea extremelor de comportament și a conflictelor interne, prin conștientizarea și armonizarea arhetipurilor. Îți dezvolți un psihic bogat, capabil să răspundă flexibil și creativ provocărilor vieții, fără a fi deturnat de forțe interioare neechilibrate. Practici de individuație și reziliență emoțională. 1. Procesul de individuație. Definiție și importanță. Individuația, concept central în psihologia jungiană, reprezintă călătoria către sinele autentic prin integrarea conștientă a tuturor conținuturilor psihice, conștient, inconștient personal și inconștient colectiv. Acest proces nu este un scop de sine, ci un mijloc de a dobândi echilibru intern, autonomie și o relație sănătoasă cu lumea exterioară. Individuația asigură reziliența emoțională. Atunci când te cunoști profund și accepti toate aspectele tale, nu mai ești predispus la dezechilibre bruște și la dependența de factorii externi.
7.2. Instrumente și metode de explorare a inconștientului, analiza viselor. Notează-ți imediat după trezire orice element simbolic, personaje, obiecte, emoții. Încearcă să faci legătura între aceste simboluri și stările tale interioare sau situațiile din viața de zi cu zi. Amplificarea arhetipurilor. Lucrează cu un arhetip specific, înțeleptul, folosind texte, artă sau muzică care îi reflectă calitățile. Observă ce reacții emoționale generează și cum potențează sau temperează celelalte arhetipuri. Activația imaginală, active imagination, într-un cadru liniștit, închide ochii și permite imaginației să joace un scenariu. Dialog între părți ale psihicului, umbra, persona, eroul, înțeleptul. Notează apoi dialogul pe hârtie, ca pe un text dramatic, și extrage concluzii despre dinamica interioară. Și set 3. Tehnici de reziliență emoțională, mindfulness și respirație conștientă. Acordă-ți zilnic 5-10 minute de observare neutră a gândurilor și senzațiilor corporale, fără a te identifica cu ele. Respirația profundă, ritmată înspre abdomen, stimulează sistemul nervos parasimpatic și reduce impulsivitatea reacțiilor. Reîncadrarea cognitivă. Când te prinzi în gânduri disfuncționale, nu voi face față, întreabă-te, care este dovada reală și ce altă interpretare mai blândă există? Ritualurile ritmice, practici ritualice, de extiuni aprins de lumânări, recitarea unui aforism, scurt moment de gratitudine, marchează tranziții psihice de începerea zilei, încheierea unei activități stresante. 6.4. Exerciții practice detaliate, jurnal de înțelepciune. În fiecare seară notează 3 lecții învățate. Pot fi observații despre ce ți-a declanșat anxietatea, ce ai făcut eficient sau ce valoare ai reconfirmat. Colecția de simboluri colectează imagini, obiecte, mici obiecte cu semnificație personală, o scoică, o piatră, o fotografie. Creează-ți un colaj în care să reflecte sinele integrat. Scenariul de revenire, imaginează-ți cea mai stresantă situație pe care o poți întâmpina. Scrie pașii pe care îi vei parcurge, respirație, autodialog, apel la valori, pentru a-ți recâștiga centrul psihic. 5. Implementare zilnică și integrare momentul de ancorare matinală. Imediat după trezire, stai pe marginea patului și spuneți cu voce tare sau în gând: astăzi aleg să acționez din centrul meu. Authentic. Pauza de mijloc de zi. La mijlocul programului de lucru, ridică-te de la birou, respiră adânc de 3x3 ori și întreabă-te: mă mențin în acord cu valorile mele? Ritual de închidere înainte de culcare, întreabă-te: ce am reușit să integrez azi și pentru ce îmi mulțumesc? Notarea unui singur rând de recunoștință îți consolidează reziliența. 6.6. Beneficiile pe termen lung. Stabilitate emoțională crescută, reactivitatea scade, iar capacitatea de a rămâne centrată se consolidează. Claritate a direcției personale. Prin reflexii constante, îți conturezi obiectivele în armonie cu sinele. Creativitate și adaptabilitate. Accesul fluid la conținuturile inconștiente îți furnizează soluții originale în situații noi. Autonomie și sens. Devii propriul tău ghid interior. Nu mai depinzi exclusiv de îndrumările sau așteptările exterioare. Prin aplicarea acestor practici, de la analiza viselor și active imagination până la ritualuri zilnice de ancorare, procesul de individuație devine nu doar un ideal teoretic, ci un traseu concret, accesibil fiecăruia. Reziliența emoțională nu mai este un concept abstract, ci o abilitate cultivată în fiecare moment al existenței.